Puțunerul îmi spune și băiat, zice, plecăm după partizani, în urma frontului. Plecăm. Noi ăștia care eram încorporați acum și, da, și îi prindeam și îi aduceam. Ne-am dus. Am trecut Prutul, am trecut Nistru, păi și am trecut Nistru, dom'le, bau un cartuș de ieși, bau un cartuș din coașe, erau partizani în urma frontului. Au partizani în urma frontului, ne spun comandanții, băi, păziți-vă, băgați în seamă, păziți-vă, că zice, aici zice, nu-s ruși, și aici să ținem cine e. Erau partizani. Așa, mâine așa, de dormit, Dumnezeu